Bună seara, stimați telespectatori! Am făcut o inversare, să spun, a temelor. Urma să prezentăm o emisiune despre sufism, dar pentru că în cadrul ultimei emisiuni am aflat că soția lui Raul Petrișor, Elena, care este originară din Republica Buriat, urmează să plece și să revină abia către mijlocul toamnei, zic, hai să nu pierd prilejul și să facem o emisiune despre șamanism, având date exacte, chiar de la fața locului, chiar de la un om de-al locului. Așa încât, bună seara, Elena! Bună seara! Bună seara și Raul Petrișor, îți mulțumesc pentru faptul că ai convins-o pe soția ta. Știu că nu prea obișnuiește să apară. Bine te-am regăsit. Bine v-am regăsit pe toată lumea. Titlul pe burtieră este despre șamanismul siberian. Asta pentru că este Elena aici, dar de fapt vom vorbi despre șamanism în general, cu un accent desigur pe șamanismul siberian. Bun, te-ai născut în această Republică Buriat, da? Chiar în orașul capitală Ulan-Ude. Ulan-Ude, nu? Da, care înseamnă Râul Roșu. Râul Roșu. Da, pentru că am înțeles, mă rog, dintr-o prezentare a acestei frumoase republici, chiar am rămas uimit văzând filmele de prezentare, că practic este o parte a zonei străvechi mongole, înconjurată de 3 râuri, sau mă rog, există un triunghi al lui și să mai și spune țara celor 3 râuri, iar Buriat provine de la? Provine de la limbă proto-mongolecă și ce înseamnă lup. Lup. Și practic... Și noi suntem, de fapt, buriații sunt oameni de lup sau tribul de lup. Oamenii lup, da. E foarte interesant, o să discutăm mai târziu și asemănarea care, nu știu, ciudată, foarte stranie, între această idee a șamanului siberian ca un vindecător rănit, nu? Sau cum îi se spune, Raul, cam așa ceva, ideea asta, și idee care se regăsește în nord, da? La acel mesia nordic Baldur, care este vindecătorul sau cel care aduce vindecarea lumii, vindecătorul rănit. Tot așa, o idee, un mesia rănit, dacă vrei. Da, în general, șamanul avea rolul de a vindeca, de a avea grijă. De fapt, el avea grijă de tribu sau satul din care făcea parte, cu absolut tot ceea ce avea nevoie din punct de vedere spiritual, dar în special era vindecarea, era pe primul plan. Spune-mi și mie, practic ce are așa special această zonă de toată lumea o consideră sau multă lume o consideră ca fiind originea ideilor șamanice, a tradițiilor șamanice? Da, e de fapt cunoscut ca locul clasicul șamanismului siberian și probabil pentru că cuvântul șaman provine de acolo, din zona de la noi, de la popor care trăiește lângă buriații, care îi cheamă venchi, și ele, din limba lor, șamane de fapt înseamnă o persoană care merge în transă și care comunică cu spiritele. Și de fapt de la limba lor cuvântul ăsta a devenit cunoscut. Acum sunt multe varianțe, dar faptul că când a fost colonizarea Sibiriei de către ruși în secolul XV, atunci prima dată când rușii au întâlnit cu poporul indigen Sibiriei și au văzut că ele au această cultură de șaman și... Este de altfel o intersecție ciudată. Acolo avem o parte de cultură hindusă, budistă, a venit și zona asta creștină, pravoslavnică, chiar nu venită din partea Rusiei, și tradițiile străvechi. Practic, voi sunteți circa 1 milion de locuitori, 1 milion de cetățeni, ai Republicii Buriat, o republică mare, altfel ca întindere mai mare ca România, și
numai 1.000.000 de oameni sunteți acolo, din care doar 300.000 sunteți buriați originali. Da, densitatea e foarte... Avem un teritoriu foarte mare și cam, nu știu, pe că... Densitatea e foarte mică. Da, densitatea. Da. Sunt localizate în general în anumite orașe. Da. Trebuie să avem în vedere și clima acolo. Iarna ajunge la minus 50 de grade. Da. Astfel încât, în general, din tradiție, se trăia în triburi, se ajutau între ei, pentru că altfel la asemenea climă nu puteau rezista. Vara este puțină, n-au mere, n-au pere, n-au absolut nimic, n-au fructe datorită acestui lucru. Totuși sunt pe malul lacului Baikal acolo, au o porțiune, nu? Da. Păi Baikalul este una dintre resursele principale atât de apă, cât și de venit prin pescuit, fiind, dar o să las pe Elena să vorbească mai multe despre Baikal. De fapt, e considerat un lac sacru pentru poporul de mulți ani și în zona aceasta este un, cum să zic, island, o insulă care, Alhon, care e considerat de fapt inima Buriatiei, inima de tradiție șamanică a Buriatiei. Și pe insula Olhon, fiecare vară, el țin rituale șamanice care zic noi Talagan, adică oferinde spiriturilor și de obicei fiecare vară foarte multă lume se adună acolo să participe în rituale. Da, asta îl întrebam pe Raul, care a călătorit prin toată lumea, din America de Nord, America de Sud, iată în Asia, cu ocazia faptului că te-a cunoscut. Multă lume se duce să vadă șamanii la lucru, mă rog, sigur, un șamanism mai mult turistic, în America de Sud, dar în zona asta ce se întâmplă? Nu se poate vizita? E periculos sau ce? Se poate vizita, dar primul lucru trebuie să pornim de la ceea ce înseamnă cuvântul șaman. Șaman, așa cum a zis Elena, înseamnă cel care comunică cu spirite, dar în primul rând înseamnă limba tradițională posedat. Șamanul este posedat de spirite, astfel el comunică. Iar acest lucru este luat în foarte serios de băștinași. Deși sunt foarte multe triburi în zona respectivă, fiecare trib cu tradiția lui, cu modul, chiar porturi diferite, mod de a vedea lumea, dar când venim la șamanism sunt mai mult sau mai puțin asemănători și ei au acest lucru foarte serios. Motiv pentru care nu oricine devine șaman. Am să o las pe Elena să spună care sunt condițiile și care sunt treptele pentru a deveni șaman, pentru că sunt niște lucruri foarte interesante pe care noi în vest poate nu le înțelegem. Noi privim totul ca un spectacol. Da, chiar îmi spunea Elena că sunt așa anumiți... Da, sunt anumiți oameni care noi zicem că sunt showman. Șaman showman, da. Și la noi, la șamanul nostru, când am mers noi la Raul, el a zis la noi, dacă vreți să vedeți, duceți-vă acolo și ne-a zis noi adresa, acolo găsiți un șaman showman și el face tot pentru voi, costumat și... Exact. Da, deci... încă să zic așa, clarificăm un pic apropo de această interferență religioasă, practic. Șamanismul la voi este un mod de viață, dar nu e neapărat o religie, nu? Adică sunt între voi și unii care spun că sunt creștini sau, nu? La noi sunt 3 religii cunoscute. Este budism, budism Mahayana, care a venit de la Tibet și prin Mongolia a venit de la Tibet și are o istorie foarte,
foarte lungă. La noi creștinism ortodox care a venit cu ruși când a venit ei și șamanism care a existat totdeauna de la început. Și care merge pe un șamanism animistic, da, cu credință în spirite. Da, cu toteme, cu animale de putere și la noi, de fapt, este foarte important să știi la ce trib belong to, cum se zice? Da, de ce trib aparțin. Da. Și la noi, de fapt, fiecare trib are un animal și el zic, de fapt, noi suntem oameni lupi sau noi suntem oameni care au făcut... oamenii lebădă. Lebădă, oamenii... Da, de fapt, sunt hongodor, de lebădă, hongodor, de bull, taur. Da, taur, eagle, vultur, da, vultur și lup. Asta sunt totem animals principale. Dar inițial ce au fost? Au fost niște triburi care și aveau ca și simbol aceste animale sau ce? Da, a fost, de fapt, noi, cum să zic, noi facem clasificare între noi de locul, depinde de locul unde a fost, de unde ești tu, de unde sunt străbunici și bunici și fiecare familie are un ancestral tree, arbole genealogic, care urmează cu câteva generații înainte. Câteva înseamnă vreo 50 de generații. Nu chiar 50, dar știm. Și cel mai celebru buriat cred că rămâne Gengis Khan. Gengis Khan, da. Și el ce era? El a fost de la lup, de la Hongkong. Da. Și el noi suntem un pic mai nordic, de fapt, că el a fost pe teritoriul asta unde a fost născut el, aparține acum la teritoriul Mongoliei modernă, acolo. Dar noi toți, și limba, și tradiție, și cultură sunt tot... și de acolo se trag și ceva neamuri turcice, nu? Tot din voi își trag seva, tot din buriați, parcă așa știam, că o parte din neamurile turcice care după aceea s-au dus pe zona selgiucidă, parcă tot, care au format ulterior Imperiul Otoman. N-au legătură cu... Cazaci, bine, cazacii au venit, nu? Acolo sau... Nu. Huns, hunii sunt primii, da, care provin din zona asta. Înainte de veche și, de fapt, sunt foarte multe cum să zic, tales, povești. Da, deci iată un Buriat, Republica asta, Buriat, un adevărat izvor al marilor invazii, nu? De la invazia hună, la invazia mongolă, nu? Cea mai mare și creatoarea celui mai vast imperiu, practic, Imperiul Mongol, și totuși, deci niște oameni războinici până la urmă. Dar, practic, în ultimele secole i-a consacrat, așa să zic, o viață nomadă, nu neapărat, nu că erau războinici, ci erau migratori, până la venirea rușilor, până la venirea lui Stalin, practic, care... Da. Și noi, cei care țin din nord, a fost totdeauna s-ocupat de vânătoare, de pescuit și de elans, reindeers. Reindeers, herders. Da. Și așa a fost, de fapt, viața. Și chiar acum, dacă mergeți un pic nord de la Buriatia spre Polul Nord. Zona eschimosă. Eschimosă. Acolo sunt foarte mult, nu chiar sunt foarte mult, dar el până acum păstrează tradiția asta și merg cu elani și cu asta tipii, o casuță din formă de așa că și cercetări ADN s-au făcut, adică ei sunt practic o populație mult mai veche, nu, decât indo-europenii sau cum se apreciază. Da, așa, în general așa se spune, cercetările noi, chiar ungurii au găsit au făcut niște cercetări și au găsit niște cadavre prin care atestă conexiunea
maghiarilor cu hunii și cu cei din Buriatia. Da, bine, sigur. S-au făcut o grămadă de cercetări în care s-au făcut conexiune între Buriatia sau popoarele din zona respectivă, că sunt mai multe triburi și cu șamanii din America, trecând strâmtoarea Bering, da. Bering. Asta însă este clar, și oricum, din câte știu, traducerea sau esența cuvântului eschimos în limbile slave, de unde a apărut acest termen, înseamnă șaman sau înseamnă vrăjitor, ceva cam așa ar fi. Da, vraci. Vraci, da, vraci, exact, exact. Și ce este interesant să mai consemnăm, faptul că aici s-au găsit urme de prezențe ale unor triburi umane înainte de apariția evidentă a lui Homo sapiens sapiens, deci acum vreo 300.000 de ani s-au găsit prezențe a unor, să zicem, congregații preumane, pre-Homo sapiens sapiens. Foarte interesant și multe congregații din astea existente în această zonă a Buriat, deci o zonă străveche, una din zonele originare ale și omenirii. Acum, anul trecut la noi a fost James Cameron, care a venit cu prietenul lui de la cum se zice, Academic Keldeș, de barcă a fost, care a participat Academic Keldeș cu batiscafe și a făcut they were going deep down to fundări în zona Baikal. Da, în zona Baikal. Și a mers cu ele câteva oameni de știință și a făcut sampling și a descoperit că de fapt Baikal are peste 3 milioane de vârstă, peste 3 milioane de ani și de fapt în locul Baikal cu câteva years milioane de înainte a fost tropică și a descoperit câteva, chiar a fost imprimate niște pe piatră animale și zicea că exista acolo o zonă oazie, a fost ca și în Africa, cu foarte bogată cu animale luxuriante, luxuriante și animale. Apoi când a venit Ice Age, atunci a fost și mamont și chiar acum descoper foarte mult pe zona noastră. Da, o zonă interesantă și care, dacă voi spuneți că este sigură, chiar merită vizitată. Da, ideea este trebuie să știi cu cine mergi, pentru că, în general, dacă vrem să vorbim despre șamanism, în general, șamanii autentici nu prea vorbesc cu străinii. Sigur. Și deci dacă chiar nu ai cu cine să te ducă să vezi, plus sunt foarte multe locuri, cum a vorbit Elena despre această insulă, care n-ai voie să mergi. Ca și turist n-ai voie, doar șamanii au voie pe acea insulă. Da. Sunt câteva, este un loc care cheamă Mâs Râtăi, adică? Așa e numele, Mâs Râtăi, și acolo nu e voie numai bărbați. Femeii nu au voie. Ciudat, și numai șamani. Bun, dar șaman pot să fie și femei și chiar între primii șamani sunt legende cu șamani femei, nu? Da, dar acolo, nu știu, există o poveste așa că nu e voie să intru pe această insulă. Foarte straniu. Bun. A descoperit câteva petroglife care sunt foarte vechi. Da, și care multe... ce sunt? Tot așa niște simboluri din astea animiste sau niște... Da, sunt foarte vechi și chiar foarte rău de a face niște interpretări sau research, pentru că zona e foarte, foarte departe și sunt câteva zone care nici nu sunt atinse niciodată nu au fost atinse de humans. Și de oameni, da. N-au fost atinse niciodată. Da. Și în zona asta, unde este Mâs Râtăi, a fost câteva oameni și a fost, cum să zic, a dispărut și nu a venit niciodată de acolo. Au dispărut fără urmă din zona. Da. Și asta când s-a întâmplat? Când au fost expedițiile astea? Sau, mă rog, când s-au dus oamenii ăștia? În perioada recentă sau? 50 de ani. În timpul înainte de război.
Aha, dar oricum în perioada deja intraseră rușii peste voi, adică comuniștii, nu? Da. Da, de fapt. Mă rog, de fapt nici n-a fost inițial, parcă chiar zona Buriat a susținut Revoluția comunistă. Inițial a fost o legătură bună. După aia au fost niște probleme, da. Bun, hai să intrăm totuși în zona șamanismului. Da? Care sunt, practic, exact cum spunea Raul, condițiile, care sunt pașii care trebuie să-i facă, cum este ales, că inițial știu că erau în general preferați cei de tip schizotipal, da, care aveau diverse disfuncții, să spunem, aparente. Că, primul condiție trebuie să ai Utha, ceea ce înseamnă Utha, o rădăcină șamanică. Trebuie să ai în generația ta un șaman full, cum să zic, un șaman care de plin. Inițiat de plin, ceea ce înseamnă că a primit toate nouă inițiere care sunt necesare. După asta trebuie să fie un om matur și cu memorie foarte bună, că când făceau încătații, tot făceau în limba mongolă, stară mongolă, proto-mongolă, încătații și durea cu de obicei, inițiația putea dura de la 2 până 7 zile. Și o procedură de inițiere. În timpul de inițiere trebuie să pregătesc foarte multe lucruri, tot tribul, practic, cum să zic, familia, toată familia, relatives, adică rudele tot se adună, să pun tot ce e necesar și șamanul când făcea inițierea trebuie să cum să zic, să să-și amintească toate textele pe de-a asta. Dar despre ce texte a fost scris? Că este încătație pentru tângări, pentru tot fel de deities, cum să zic, de spirite, pentru că e complex, panteon complex șamanic. Buriat e foarte complex. Noi facem este spiritele de vest, este spiritele de est, este Tenger, că ce înseamnă Father Sky, Tatăl Ceresc, Mama Ejin Garzor, ce înseamnă Mama Pământul, și toate spiritele care de 4 locuri, care au clasificația lor. Și pentru la fiecare scop, depinde de ce fel de probleme vrei să rezolvi, trebuie să adresezi la anumit spirit. Da, și faci o ofrandă according to... Trebuie să faci o ofrandă în concordanță cu cerințele acelui spirit. Și sunt foarte multe, în fiecare direcție au, de exemplu, într-o direcție 5 de spirite, într-una 7, într-una 99, și trebuie să le știi pe fiecare cu familia lui. Acum spune-mi și mie, deci aceste texte de care vorbești sunt texte scrise care le înveți sau transmise oral, nu? Oral, sunt transmise. Și astea sunt din generație în generație, adică transmiterea se face în cadrul aceleași familii, că spuneai că trebuie să ai un șaman inițiat în propria familie, un înaintaș șaman. Da. Acela ți-l transmite sau există un maestru care te inițiază? Este transmite de un șaman. În fiecare șaman poate să are în viața lui 9. El nu pot să 9 face discipoli, nu mai mult decât 9. Nu mai mult decât 9. Da, în viața. Și de fapt numărul 9 e foarte important. Dacă vedeți, sunt 9 inițieri sau 9 facem 9 inițieri și 9 disipoli și deci are un simbol sacru. Ce înseamnă 9 inițieri astea? Adică?
cu fiecare inițiere e de fapt făcut. 9 grade. Da, 9 grade. Da. Și cu fiecare grave, cu conștiința ta face expandare. Prima dată la cel mici grade tu lucrezi numai pentru familia ta, numai pentru cei mai apropiați. Cu fiecare grad se întins, expens până la final ajungi toată planeta și poți să lucrezi la orice nivel planetar și la nivel universal, da. Da. Deci, sistemul de șamanism siberian, în general, nu doar cel buriat, este considerat unul dintre cele mai complexe, pentru că este și rădăcina și cel mai vechi. Și au lucruri foarte stricte. Da, de exemplu, așa cum am spus, începi evoluția și lucrezi pentru familia cei apropiați, după aceea pentru pentru satul, pentru tribul tău, pentru oraș, pentru zonă, pentru țară, pentru întreaga planetă. Însă, un lucru ce este foarte important acolo, așa cum zicea, în special de la nivelul 3 în sus, inițiale sunt atât de complexe și pregătirile pentru acest lucru sunt ample, astfel încât, de fapt, întreaga familie, tribul, satul trebuie să vină să-l ajute, să te susțină, atât financiar, cât și cu muncă. De exemplu, noi am participat la o inițiere de gradul 3 care însemna replantarea 55 de mesteci într-o anumită formă. Adică a trebuit să meargă oamenii în pădure cu tractorul, să aducă mesteci, să fie toți la aceeași înălțime, după care se îmbrăcau cu niște fundițe. Toată această pregătire a durat 3 zile, în momentul în care cel inițiat stă în transă. De ce? Pentru că 3 zile stă în transă? Da. Minim. Deci poate ajunge până la 7 zile. Este o transă cum? Autoindusă sau... De obicei este autoindusă. Sau în urma inhalării unor substanțe? Sau... În Rusia nu prea există substanțe. Singura substanță este vodka. Acolo inducerea transei de către foarte mulți șamani este cu vodka. Adică se îmbată? Noi am zice că se îmbată, dar nu se îmbată. Se pilește, se simte bine. Folosește, de ce? Este simplu, dacă mergem în America de Sud, au o grămadă de plante, da. Ciupercuțe, orice. Acolo n-au nimica decât brazi, cărbune și diamante. Bine, dar fiind o chestiune atât de veche înainte de vodcă, bine, aveau ei a fost vodcă, dar vodcă făcută din lapte. Exact. Din lapte de măgar, de măgăriță, era lapte de măgăriță. Și acum, de fapt, șamanii, când fac ritualuri importante, îi folosesc deci un rachiu făcută din lapte. Un fel de rachiu din lapte. Da. Din lapte. Și acum se folosește. Era o băutură lor tradițională a mongolilor. Și asta e de fapt o joc dintre șamani. Când noi am fost, de exemplu, la șamanul nostru, el a testat pe Raul și noi am stăteam la masă și am avut o vodka, așa am stat 3 dintre noi și el a pus și el a pus ceva pentru noi 3 a pus și a luat grade de la mine, de la el și a pus de alcool de grade și a pus la el la pahar și apoi stătea așa, zâmbea și uita la Raul dacă o să faci, dacă descoperi sau nu, sau a fost foarte da, deci una din, să zicem, testele în care am trecut, am băut foarte multă vodcă într-o perioadă foarte scurtă de timp, pentru că un șaman în acea tradiție trebuie să fie capabil să bea vodcă fără să se îmbete, la fel cum cel din America de Sud să bea ayahuasca fără să aibă probleme și așa mai departe. Și la un moment dat, stând la masă, am încercat să anihilez alcoolul că nu mai puteam duce și m-a prins și atunci am început să ne jucăm. Ai zis, nu așa, uite, poți să transferi alcoolul dintr-un pahar într-altul. Și de-abia atunci mi-a zis că de fapt a fost un test
Și a zis că pe linia de pe care este soția și de fapt șamanii din Siberia au un spirit specializat care anihilează alcoolul, astfel încât ai putea să bei oricât. Asta e unul din semnele lor. Ce, așa e că nu te-ai îmbătat niciodată? Păi zic, nu. Asta este un semn, pentru că de fapt spiritul care te ajută anihilează alcoolul care l-ai bea. Da, mă rog, e un element, așa să zicem, de spectacol, dar omul ăla stă 3 zile, deci într-un fel de comă. E ceva asemănător comei, nu această transă. O transă profundă, da. Se poate, deci se face prin bătăi de tobă, prin incantații, prin da, deci este un cumul de lucruri. Deci nu numai că bea până cade lemn și așa. Tocmai aici este, de exemplu, cei care sunt alcoolici și dacă ar vrea nu ar putea să... Nu sunt inițiați. Evident, da. Țin minte la un moment dat, pentru că mergeam și lucram cu șamanul, a venit o doamnă pentru soțul ei. Și pe mine m-a întrebat că mă verifica tot timpul, mă punea la teste și am zis nu, soțul doamnei nu poate să devină șaman. Păi și de ce? Păi zic că pentru că este alcoolic. Și atunci el zice, vezi, ți-am spus și acum 2 sau 3 ani când ai venit la mine și ți-am spus, n-am cum să îl inițiez pentru că asta înseamnă ca și cum aș băga lupul între oi. El fiind alcoolic n-are cum să facă această muncă în care el este obligat să fie lângă alcool tot timpul. Tot timpul, da. Deci este folosită, dar într-un, să zicem, mod controlat, într-un mod este utilizat, aș putea zice, nu este consumat într-un mod de plăcere. Nu pentru plăcere. Corect, am înțeles. Bun. Deci, în timpul acesta, tu îmi spuneai de această inițiere de gradul 3, da? Să-mi satisfac multe curiozitatea, dar există inițiați de cel mai înalt grad, de gradul 9, cum ar fi? Sunt foarte puțini și singur inițiat de gradul 9 pe care știu este el. E șamanul nostru, Bairov Simeon Tulghevici, care locuiește în Ulan-Ude și care e deja cam câte ani are? E bătrân deja. Da. Da, de fapt este printre puținii care a scăpat de presiunea comunistă și el ne spunea că de fapt au mai scăpat vreo 7 șamani și acum 15 ani au reînceput să renască tradiția, pentru că altfel odată cu ei murea toată tradiția. Bun, dar această legătură, practic, prin atingerea unui grad superior, se face o legătură la un nivel mai înalt, nu cu anumite divinități. Adică ai acces la cele mai înalte divinități, bănuiesc, nu? Odată ce ai crescut în... La nivel 9, șaman pot să lucrează cu la orice nivel, ca și fizic, ca și astral, și poate face... Ce înseamnă practic acest lucru la un nivel, mă rog, sigur că nici voi probabil nu știți chiar la un nivel superior, dar la un nivel mediu bănuiesc că voi aveți inițierile, nu? Da. Deci dacă am face comparație cu, să zicem, cu ceva ce putem în cunoașterea vestică, la nivelul 9 este capabil să lucreze la nivel de egregor planetar. Are accesul și am avut chiar discuții. La un moment dat am văzut pe canalele rusești un alt șaman din triburile din Tuva care făcea ritualuri împotriva unui guvern, să zicem așa. Deci li se dă sau are acces de a lucra cu egregoare la nivel planetar, la nivel de țări sau popoare. Cam asta este, să zicem, o paralelă a ceea ce înseamnă gradul 9. Dar este mult mai mult, pentru că transa înseamnă enorm de mult. De exemplu, toate hainele care le au la un moment dat pot cântări și până la 15 kg. Și totuși, cu toate acestea, de exemplu, el poate sări 2-3 metri.
Iarna, în momentul în care se fac ritualuri șamanice, zăpada, deși la minus 20, 30, 40 de grade, se topește în jurul lor la un diametru de 2-3 metri. Lucruri care nu sunt naturale și se întâmplă, sau pot înghiți foc, sau fac anumite lucruri care sunt total Bine, naturale. asta le fac ca și spectacol sau ca o demonstrație? Sau ce? Nu neapărat. Nu, uneori pur și simplu se întâmplă. Este ca un efect a faptului că spiritul a posedat acea persoană, șamanul, și el se manifestă. Depinde de, așa cum zicea Elena, de familia din care vine spiritul. Sunt spirite ale focului, ale apei, și atunci ele au diferite manifestări în funcție de familia din care vin. Viața șamanului, altfel, este o viață normală și numai în momentele acestea pe care și le dorește el, în care dorește el să aibă un contact cu divinitatea, atunci se schimbă, sau practic el poate fi contactat oricând, poate fi, să spunem, chemat oricând de o entitate, de ceva? Cum? În primul rând, pentru a deveni șaman, ești chemat de o entitate. Entitatea vrea, și Mircea Eliade descria foarte bine, chiar de triburile buriate și tribuțe, în șamanismul. De fapt, entitatea te cheamă. Și în momentul în care entitatea zice tu vei fi canalul meu fizic de manifestare, teoretic n-ai altă șansă. Este ceea ce noi numim chemare pe o cale. Motiv pentru care lucrurile sunt puțin diferite față de cum le vedem noi. Da, tu spuneai în emisiunea trecută că în fond este un fel, ca o viață de chin pentru cel care îmbrățișează această chemare. Da, pentru că el trăiește într-o permanentă dualitate. El, chiar se spune, are o soție sau un consort în planul astral și are, să zicem, soția sau soțul în planul fizic, cu care conviețuiește. Deci el are ca o viață dublă, în permanență. Nu este ca și un preot care își pune patrafirul și acum mă duc la biserică. El permanent este între cele două lumi și nu prea mai are de ales. El este acolo pentru a servi cei pentru care a fost făcut șaman. Și acest lucru poate fi un lucru greu de dus pentru mulți. Motiv pentru care mulți din acea zonă refuză. Dar sau cum nu poți vor. să refuzi? Cum refuză? E greu. Nu urmează inițierea, nu? Sau ce? Nu urmează inițierea. Nu urmează inițierea și am avut acolo, când am venit la ele, a fost, înainte de noi, a fost o femeie care a avut o business, a avut un magazin și a pierdut tot. A pierdut tot pentru că a fost chemată, dar a refuzat. A refuzat și viața, practic, a fost distrusă. S-a divorțat și a pierdut business. Și... Nu, deci a avut tot felul de necazuri. Necazuri. Da, ăsta este un semn. Vorbeam de care sunt modalitățile de a ajunge șaman. Primul, când vii de pe o linie, pe o tradiție, apoi au câteva anumite aspecte care, să zicem, chiar dacă nu vii de pe o linie, se poate începe o linie. În momentul în care ești ales de un spirit, deci n-ai pe nimeni, dar ești ales de un spirit, ceea ce s-a întâmplat destul de des în ultima perioadă în acea zonă, datorită faptului că erau foarte puțini șamani, și cel mai bine vezi acest lucru, devii bolnav, nimeni nu-ți găsește ce boală ai, nu-ți găsește o soluție. În obicei se ajunge la un șaman, îi se spune tu trebuie să devii șaman, că ai fost ales, văd spiritul lângă tine sau spiritul mi-a comunicat că trebuie, dar deseori persoanele refuză pentru că fug de această... Și nu se vindecă, practic. Da, și nu se vindecă, ca și în cazul acestei doamne care era în momentul când eram acolo,
a avut 3 magazine cu pantofi, deci afacere mare de import-export și totul s-a năruit. Familie, tot... Da, asta e mai ciudat și cu familia. Adică, hai să zicem, afacerea ca afacere. Afacerea, da. Criză, da, a divorțat și a venit și șamanul chiar atunci i-a spus, eu ți-am spus acum 3 ani că ar fi trebuit să mergi la inițiere și atunci nu se întâmplau toate acestea. Da? Dar șamanul acolo este full-time. Deci el nu are, el se dedică cu întregime comunității. Deci este jobul lui, este ceea ce face, este ceea ce este. Și în permanență se menține această legătură cu spiritul sau numai prin chemare, prin invocare, prin un anumit procedeu? Depinde de tradiție, dar în general se menține. Este șamanul, el trăiește între lumi, între lumea fizică și lumea de astral, care noi practic în contextul ăsta al vostru, în contextul șamanismului siberian buriat, șamanismul există în tine ca o ușă care este închisă. Prin inițiere, practic, ți se arată că există acea ușă și începe să se deschidă, nu? Da, câte puțin, până ajungi la deschiderea totală. Dar ușa există din naștere, ți-a fost construită deja. Asta înseamnă că cineva a venit din afară... Asta înseamnă că, zicem noi, că în tribul tău, în linia ta genealogică, a fost câteva oameni, cum să zic, luminați, care țineau că, thanks to whom your family, your bloodline still continues. Da. The moment when the bloodline dies, we say in Buryatia, we say your bloodline dies if you didn't have for at least 7 generations in a row, you didn't have any sacred person. Now in Buryatia we call it shaman. Deci dacă nu au trecut, dacă nu ai avut cel puțin 7 generații pe linia de sânge, acea linie moare. Da, și trebuia să fie avut cel puțin o persoană sacră în 7 generații. O persoană sacră însemnând care practic... ține, Dragoș, ceea ce ai spus este mult mai mult New Age. Genul, tot există în noi, este ca o ușă care noi trebuie să deschidem. Lucrurile acolo stau diferit. Se spune că cel care este ales să devină șaman, în primul rând, se naște cu un fel de suflet în plus, spiritul alege și în momentul în care ești ales, nu mai ai șanse, să zicem, n-ai voie să zici nu vreau. Câteodată ți se dă această oportunitate, dar în general, dacă ești ales, pentru că se spune te-ai născut, ai un suflet în plus, pentru asta te-ai născut. Și foarte interesantă ideea asta cu sufletul în plus. Deci este puțin diferit de ceea ce este New Age, în care zice treci printr-o inițiere, înseamnă că poți. La ei nu, că poți participa, dar nu atât timp cât n-ai spiritul care te ajută și în care ești în comuniune, de fapt nu ești șaman. Nu ești șaman. Deci indiferent cât ai studia sau dacă ai trăit experiențe sau chiar, de fapt poți să trăiești experiențe. Da, pentru că dar de exemplu trebuie să știi cum să comunici cu spiritele, ca spiritele acestea cu care vorbesc șamanii sunt au ca și oameni caractere diferite și noi am știut o persoană care a venit, care a avut o rădăcină buriată dar a stat în America și a venit acolo în Mongolia, în Buryatia și a început foarte multe lucruri și a devenit cunoscută în Mongolia și la noi, dar în vârsta de 45 că a fost Giulia, cum să zic, a murit. A murit pentru că șamanii de acolo ziceau că n-a onorat tradiția, a divulgat anumite secrete care nu trebuiau divulgate și acum se zice că ăsta a fost unul dintre motive în care ea a plecat, pentru că
Da. Ce înseamnă practic aceste spirite pentru voi? Aceste entități cu care... Spiritele sunt, cum să zic, un cumulativ, o cumulație de toate spiritele ancestrale, deci care a fost... Strămoșii. Da, da, practic strămoșii, da. Dar nu chiar orice strămoșii, care a fost iluminați sau care au avut o mai înaltă dezvoltare, mai spiritual, la nivel spiritual. Thanks to whom, mulțumite care noi trăim și din aia, de fapt, avem o tradiție de respecta, de onora cei care cu vârstă și părinți, bunici, și asta e, de fapt, e văzută nu numai între noi, dar în toate popoarele asiatice, că noi am lucrat și din China, am lucrat Raul și a fost la el acasă și a văzut că au un altar la care au poze cu străbunici, la fel la indieni, nu? Care indo-americani. Care da. tot așa se pare, nu? Că au origine din această zonă asiatică și tot așa se referă la spiritul strămoșilor. Și la indieni, uite, chiar o să vedem niște imagini cât de bine seamănă tradițiile actuale chineze cu tradițiile mongole. Popoare oricum apropiate. Dar până atunci, hai să vedem un film pe care l-am pregătit, filmul numărul 2, și să începem să discutăm despre șamani albi. Da? Deci ce înseamnă aceasta White Shaman? Deci filmul 2, aș ruga regia. O costumație este un reportaj pe care l-am găsit pe YouTube și chiar aș vrea să-l comentați voi. 사간에 벌큰 가라고 후왕 요 하루 잘 벌큰 가라고 이게 또 다 되게 또 사간에 국들도 임도 다 이는 요거야 이는 호수 좀 쓰지 너무 그게 뛴다 그거 한번 너무 그게 잡듯이 아르본 거의 잡듯이 아르본 거의 지린 타고 아르본 거의 잡듯이 야갓 хоёр толтой байдаг юм. Тол ягаад хоёр толтой? 하루 더 사안에 털 제가 харсан хавсан толын олон толтой хүн байх л да толын тоог шимжээ олон байх гэсэн. 이게 자간의 толыг юугаар хийсэн бэ? 이거 리테일 고야. 니는 뭐면 이 후대 땡겨서 오면 тол이 뛴다네. харсан хоёр хавсан наатлын тол이. 제. За. Энэ бардаг нь ямар савсаг байдаг вэ? бардаг 3 холбогтой байна. цагааны бардаг 3 9 холбогоо. 8 холбогоо. 8 холбогоо. Үзэж болох уу? Хоёр бардаг. цагааны бардаг. Энэ харын хин өөр байх шиг та. Харын боог хэстэй боогийн бардаг. Энэ хонхтой догнэн юу. Цагааны хашуус байгаа. Тэгээд энэ дотор бардагын зэвсэг харагдаж байна. Тий. Энэ бардаг холбогол гэдэг юм да. 8 холбог. Тий. 8 холбог. 8 холбогтой байдаг юм да. Энэ холбогийг юунд хэрэглэдэг вэ? Энэ холбогийг юу сайн үеийг үтэх муу юм үлээх сайн үеийг дан таринаар явдаг юм. Ухаанд биеийн хоёиглсан юм да. Биеийн хоёигл. Бөөгийн хонхыг юунд хэрэглэдэг? Бөөгийн хонх. Энэ цагааны. хонх. Тий. Алын царгуулсан гарууд гэж баруурд дуустууд гэдэг. Халуун стан цагаан хонгоо дашуулан бохон 70 кг хоёр гэж. Хавируулж буусан. Тайлх цагаан тэмээ цагууг тавтай мөнгө мэлээ ялгуулж буусан гэх мэтэр тэгээд дуудана да. Эвдэрхээ хэлүүлдэг задрахаа. Хохрохыг хүндэг. Тамдрахыг тансан. Ирхий соорхоо эмшин долиовор соорхоо домшим гэ. Тэгээд энэ бардагын энэ ишээ юугаар хэм бэ? Богын өврөл. Богын өврөл ийм барууртай байдгийн да тэгээд
고르봉 오딘 소화기 고르봉 가더라서 없으면 소화에 못. 소화에 못. 제 고르봉 오딘 소화 고는 먹이 그렇게 지내니. Da, ce înseamnă această albă, această vrăjitoare albă? Care este diferența față de cea neagră pe care o vom vedea mai încolo? De fapt, în Hara nu sunt, cum să zic, nu înseamnă că alb e bun și negru este rău. Nu e de fapt. Asta e de fapt numai depinde de o tradiție. De exemplu, noi considerăm că cei care de la cu spiritele 44 Tengeris of the West, they are considered benevolent, and the ones from the East, cele 44 de spirite bune ale Estului sunt. So we tend to say that cei care au fost născute în East, în partea estică, ele sunt șamanii Hara, care înseamnă și cele care au fost născut în West sunt albi. Sau cu spiritele cu care lucrează. Cu spiritele, depinde și de spiritele. Și ustensila principală de diferență, șamanul alb are clopotul și o să vedeți șamanul negru are tobă. Lucrează în special cu tobă, pentru că în funcție de nivelul iau mai multe tobe. Au de mai multe mărimi, din mai multe pieli, dar în general șamanul alb lucrează cu clopotul. Asta este o diferență importantă. Iar ceea ce arăta pe bici sunt niște lucruri care de obicei le poartă și la gât sau pe costum. După fiecare bătălie, să zicem așa, sunt anumite mici lucruri din metal care se pun ca și un fel de trofeu ca învins spiritul respectiv, astfel încât în călătoriile pe care le face ulterior este ca și un semn de respect pe care spiritele trebuie să îl ofere. Un trofeu de o bătaie. Iar în aceste bătălii, nu, cu spirite invazive probabil sau care nu sunt potrivite cu zona respectivă, sunt ajutați de spiritele strămoșilor. Da. Nu, cam așa. Da. La fiecare journey șamanic, șaman nu merge singur. Călătorie. La fiecare călătorie el merge cu spiritele care Utha, care spiritul de strămoșilor care urmează, este și spiritul lui de totem, animalul de putere, și de fapt depinde de cât de experiență are un șaman, atâta multă de animale de putere pot să ia cu el la călătorie. Bine, vom reveni cu mai multe și cu alte date despre șamani, despre șamanismul siberian, dar și despre șamanism în general, imediat după pauză. Сухвата. Урумба. Песня посвящается всем друзьям ансамбля «Бояр».
Da, bună seara din nou, stimați telespectatori. Am început într-o atmosferă potrivită cu zona buriată, cu șamanismul siberian, practic inima șamanismului siberian. Și cum prin muzică se transmit idei, se transmit sentimente și uneori chiar cunoaștere, am crezut că e bine să vedem cum arată o formație originală din zona Tuva, îmi spunea Elena, care îi spun din nou bună seara. Elena, care este originară, nu, chiar din Ulan-Ude, capitala Buriat, Republicii Buriat. Da. Și soțul ei, pe care l-ați cunoscut într-o emisiune anterioară, Raul Petrișor. Bună seara, Raul. Am văzut o mulțime de instrumente care sunt de acolo, nu? Deci în afară de contrabasul, care, mă rog, este un instrument clasic pentru toată lumea. Da, e de instrument clasic care a văzut voi, arată ca și violin și are un cap de cal. Și asta e, de fapt, din limba buriată, noi zicem morin hur, ceea ce înseamnă morin înseamnă cal, hur înseamnă violin. Da, violin, da. Și a văzut că a fost de string, cum să zicem, string, de Corsica pe care a jucat, i-a făcut de perul de cal, de per de cal. Și imită, într-adevăr, era adică ritmul galopului, practic. Da, și asta e foarte, și acolo în Tuva, da, și la noi, în Buriatia, în Tuva, în Mongolia, în Inner Mongolia, China, în toată zona aceasta, e foarte popular și throat singing, adică cântul cu gât. Cu gât. Și de obicei sunt bărbați care cânt. O să vedem, eu am o secvență cu niște femei care interpretează, mă rog, o acapela din asta ciudată, parcă e o incantație. În fine, o să o vedem mai târziu. Dar îmi spuneai și de un festival, nu? Al nomazilor sau cum? Care este... avem fiecare, acum e deja stabilit în orașul nostru, în Ulan-Ude, fiecare an este un festival, nomadic festival, și acolo vin muzicanți și de toate țările. Anul trecut a venit din toate triburile buriate, din Tuva vin, din Kalmykia, din Kazakhstan, din Envenchie, din Iacutia, din Mongolia, partea Altai, da, toate partele, și au competiție. Și anul trecut cred că a fost o echipă din Tuva care a câștigat. Deci tot așa muzică și dans, nu? Da, muzică și dans, tradiții locale. Da. Bun. Revenind la zona asta șamană, șamanismul, apropo, are vreo legătură, șamanismul vostru, cu această muzică, cu stilul de muzică de acolo? Da, de fapt e aici... Adică această transă de care vorbea Raul, că se induce și cu ajutorul unor tobe sau cu ajutorul unor instrumente muzicale? Da, este un instrument care aici nu am văzut în clip, dar este un instrument vargan, cu care, cum să zic... De suflat? Cum o cheamă? Dâmbra. Giuso. Harpă de gură s-ar traduce. Da. Este o lamelă cu care se... Da. Este important și s-a sezizat din videoclip faptul că e ca și cum ar fi un tropot de cal. Exact. Pentru că toate călătorile șamanice, în special în zona Siberiei și Mongoliei, se fac ca și cum ar fi pe cai cu aripi, și atunci chiar și toba, chiar și clopotul șamanului alb imită, de exemplu, clopotul care ar fi la gâtul calului care ar fugi în galop. Toba imită copitele calului, astfel încât șamanul intră într-o transă și devine una cu bătaia tobei, care de fapt personifică calul care îl poartă în călătoria pe care o face. Cu toate astea, calul nu este printre animalele voastre, să spunem, de suflet, adică sufletele. Nu există și cum este lupul sau cum este vulturul, există și cal?
Nu. Nu chiar există. Ciudat, că totuși istoria e foarte mongolă este legată de cal. Dar calul e foarte, cum se zice, onorat. Da, un animal sacru, să spunem chiar. Da, sau, mă rog, este onorat. Sacru, dar nu prea am văzut ca și animal de putere. Dar totuși e foarte mult respectat și din timpul de lui Genghis Khan, el a fost chiar un om care vrea să facă răul la cai, pot să fie executat în armie în timpul lui Genghis Khan. Da, e o pedeapsă capitală pentru uciderea sau furtul cailor. În afara cailor, cămilele erau mai valoroase, evident și datorită terenului, dar caiul reprezentau monede de schimb. De exemplu, când luai o soție, trebuia să plătești în cai și cămile. Da, și chiar tatăl meu făcea glume că acum Raul trebuie să-i dai la ei 60 de cai pentru mine. 60 de cai, da. Cai putere. Au trimis recuperatorii 60 de cai putere, da. 60 de cai putere, corect. Căluți, da. Da, deci era o monedă de schimb pentru că reprezenta o forță calul în acea societate. Și cămile. Sunt. Este posibil, nu, ca aceste simboluri, deci dintre care calul nu face parte, să provină din timpuri mai vechi în care omul nu îmblânzise calul. Și atunci legătura om-cal să nu fie atât de îndatoritoare pentru om. Deci calul pe vremea aia să nu fie atât de venerat cum erau animalele sălbatice cărora le admirau puterea, ferocitatea, inteligența, nu? Este posibil, însă adeseori când ne uităm la animalele de putere, putem face o analogie între cele 4 elemente, cele 4 direcții cardinale, de fapt, după care toată mitologia Tengeri sau spiritelor buriate este asociată, dar nu numai, pentru că această asociere o vedem peste tot. Avem vulturul, care este elementul aer, avem lupul, care, în funcție de tradiție, este elementul foc sau elementul aer, avem elanul sau taur bivulul, care este elementul pământ, da? Și peștele, care este elementul apă. Și atunci, cumva, calul nu are o specificare, le are pe toate. Asta ar putea fi o altă explicație, nu știu de ce, dar sau poate pentru faptul că era mult prea familial, mult prea în o gradă, să spunem așa. În credința voastră există și reîncarnarea, nu? Da. Există reîncarnare sau există metempsihoză, adică se reîncarnează și în alte, nu numai în oameni, ci și în animale? Da. Și în animale, nu? Deci spiritul omului... Da. E considerat o destină foarte rea dacă ești reîncarnat ca și animal. Ca și animal. Chiar dacă e un animal nobil, cum este calul sau lupul. Da, dar totuși dacă ai o reîncarnație ca și animal, înseamnă că în timpul lui vieții că a trăit, înseamnă că a avut tendențe animalice, instincte animalice și nu ai câștigat o karmă bună, zicem așa. Adică voi aici mergeți cumva pe o adaptare și cu filozofia indiană, că ai folosit termenul karmă sau e propriu al vostru? Da, de fapt acolo la noi sunt foarte, cum să zic, budism, Mahayana budism, Mahayana care a venit din Tibet la noi, a fost foarte organic, cum să zic. Eu cred că de la voi a plecat în Tibet. A influențat unul altul. Și chiar în Tibet, înainte de budism, a fost o credință animistică, a fost bon, din care, de fapt, toate concepții principale a fost născute în budism. Și pentru că, zicem, fundația a fost din budismul, a fost din Bon și atunci când am venit la noi, deci
a fost foarte, cum să zic... foarte bine primit. Da, foarte bine primită și a fost foarte organic pentru să amestecă și... Da, și chiar acum noi, oamenii pot să meargă chiar și la șaman și la budist la același timp, la un templu budist. Sigur. Păi nu, budismul practic e un mod de înțelegere a vieții mai curând decât... În zona respectivă este o instituție foarte bine pusă la punct, dar nu este o religie, practic. Este o religie. O considerați voi că fiind Mahayana și atunci este o religie și acționează ca o religie. La ora actuală chiar au conflicte anumite părți șamanice cu budismul, deși budismul în zona respectivă, pentru că se consideră că budismul tibetan provine din acest budism primar șamanic din Bon, din tradiția Bon, care era de fapt tradiția locului, tradiția șamanică, s-a dezvoltat în tradiția budistă, apoi când a revenit, de fapt este singurul loc din lume unde Dalai Lama a acceptat un fel de mixtură între șamanism și budism. Dar și aici există probleme. De multe ori sunt certuri. Lama spune să nu mergi la șaman că el nu știe, nu te poate ajuta, șamanul zice să nu mergi la templu, pentru că budismul este o instituție. Și pe undeva contravin cele două. Da, uite, regia a pus un film, un dans din zona respectivă, din zona Buriat. Despre ce e vorba, Elena? Asta e... Nu am văzut dansul acest. Nu l-ai văzut? Nu am văzut. Nu. Bine, el apare pe YouTube ca fiind din zona voastră. Nu e teatru Buriat? Da, e teatrul Bacal. Da, e teatrul Bacal și dar zic că eu nu am văzut la această performanță, dar teatrul Baikal e foarte... Ce înseamnă teatrul? Teatrul Baikal? Baikal, teatrul Baikal. Baikal, de la ce înseamnă asta? Și lacul. Ce este? Nu, ce înseamnă teatru? E un anume stil sau este... Nu, e un ansamblu care fac o performanță folclorică și de obicei ele fac participă în diferite concursuri internaționale. Da, păi și aici cred că e un concurs undeva într-o zonă portugheză, acolo scrie ceva în portugheză. Cântă foarte frumos, special cântecele tradiționale, ansamblu Baikal. Da. Am văzut câteva... Și, ok. Bun, revenim deci pe aceste imagini la discuția noastră. Apropo deci de interferența asta cu budismul, voi apropo de asta cred că v-ați și dus până la un templu Shinto, că în general templele Shinto sunt găzduite de templele budiste. Cel puțin în Japonia există această coabitare. Este exact aceeași coabitare care o găsim în Siberia între șamanismul siberian și budism. Shintoismul este o coabitare între șamanismul sau credințele tradiționale japoneze care erau pe loc. Care tot sunt bazate pe kami, pe spirite. Da? Exact, pe kami, pe spirite. Și după care a venit budismul și atunci s-a făcut o mixtură. Iar ideea de shintoism a vrut să facă diferență între tradiția veche, japoneză, șamanică, budism și această mixtură care le accepta pe amândouă. Și așa a apărut și shintoismul. Deci pentru Elena a fost un lucru mai apropiat de ceea ce se întâmpla 10 ani. Cumva, vezi, shintoismul și are originea în vechea civilizație chineză dinainte de invazia mongolă, deci dinainte de dinastia Yuan, care este dinastie mongolă. Și de-aia ce ați văzut acolo imaginile din filmul acela care nu reprezintă un dans din China, ci unul din Mongolia, ați văzut că de bine seamănă și costumația și tot cu ce e acum în China. Da. Dar de fapt aceea este o modă sau o tradiție adusă în secolul XIII după invazia lui Kubilai, deci urmașul lui Gengis, adusă în China. Modificarea civilizației chineze în funcție de invazia mongolă. Și în schimb, japonezii și-au păstrat tradițiile, mă rog, acolo a fost o plecare în masă
a chinezilor către Japonia după invazia mongolă și o transmitere, o ducere acolo, o păstrare acolo a vechilor tradiții chineze dinainte de mongoli. Și sunt, mă rog, în fine, e un cerc care se învârte în această zonă est-asiatică. Au în Japonia o tradiție, Japonia, Coreea au o tradiție șamanică. Păi știi că legenda lor, legenda de înființare a Japoniei apare în nordul insulei Honshu și se vorbește de o populație numită Ain, care ar fi venit cu 12.000 de ani înainte de era noastră, ar fi venit de undeva din zona nord-siberiană. Și au arăt foarte diferit un pic decât cele moderne japoneze. În Japonia sunt considerate ca strămoșe de japonezi, dar dacă te uiți la câteva, cum să zic, la fiziologice, ele un pic mai aseamănă un pic mai europeni. Au o față mai europeană, așa, dar sunt considerat că ele sunt strămoșe de japonezi. Și acum sunt o populație foarte mică în Sakhalin Island, acolo, care e aproape insula Sakhalin, aproape cu Japonia. Sunt câteva ani. Am înțeles. Ce vreau să mă mai lămurești apropo de filmul pe care l-am dat și vă rog să pregătiți și filmul numărul 3, apropo de Black Shaman. Ce este cu această... am văzut avea părul lăsat pe ochi. Da. De ce? Că să nu se vadă, să nu să zic, când șaman intră în transă, nimeni nu e voie să uite la ochi. E periculos pentru cel care se uită sau pentru... Periculos pentru amândoi, pentru șaman și pentru cei care în urmă. În schimb, pe piept avea câteva oglinzi, nu? Toli înseamnă cum să zic, o miro, oglinda care protejează pe șaman. Și șaman, de fapt, face numai... Dar oglinda este întoarsă în afară sau întoarsă înăuntru? În afară. În afară, da. Și protejează și e folosită, de fapt, nu numai în timpul de ritual, dar în terapie, în anihilare și de tot fel de cazuri. Se consideră, practic, familia, comunitatea sau, mă rog, zona pe care el o apără, pe care șamanul o apără, asta în funcție de grad, nu? În această apărare sau această vindecare, că tot una este până la urmă, este ajutat de spiritele strămoșilor sau de spiritele prielnice în zonei respective. În schimb, el o apără de spirite invazive, de spirite care încearcă să pătrundă și care nu sunt potrivite. Sau ce se întâmplă? Ce este cu aceste atacuri? În primul rând, în șamanism, lumea nu este privită cum o primim noi alb-negru. Alb-negru sau bine-rău. Sau bine-rău, da? Dar asta am și sus, potrivit-nepotrivit. Pentru că, din punctul lor de vedere, fiecare entitate este entitate. În funcție de misiunea pe care el o are, sau entitatea o are, e benefică din punctul meu de vedere sau nu. Și atunci, de obicei, șamanul nu neapărat se luptă. El, de multe ori, duce tratative cu spiritul pentru sau face deal-uri, face contracte, da? De exemplu, îmi dai partea din sufletelul pacientului ca să-i o duc acasă și eu îți dau ceva. Faptelor demonice de la noi, oarecum. Oarecum, de exemplu, sunt cazuri în care șamanul își dă zile din viața lui ca să salveze sufletul persoanei, da? Deci este un act de sacrificiu în acest caz. Dar ei nu se uită la spirite ca neapărat rele. Tot timpul se duce o discuție, se vede ce se dorește. Și în cazul în care entitatea, spiritul, nu este comunicativă, nu dorește, devine invazivă, sau șamanul nu dorește
să ofere ce i s-a cerut, atunci, da, se ajunge la o, să zicem, bătălie, dar, în general, nu sunt privite atât de distincte, drastic, da, e greu. Da, iar ceea ce am văzut noi în față nu este, de fapt, părul. Este o căciulă specială care se poartă și are ciucuri pentru a-l proteja, așa cum a zis Elena, să nu se uite altcineva în ochi, dar pentru că în momentul în care cineva s-a uitat în ochi, spiritul, să zicem, se spune că ar merge la cealaltă persoană și fiind un transfer foarte brusc, ar fi periculos atât pentru șaman cât și pentru persoana nepregătită pentru așa ceva. Asta e o formă de Haideți să vedem prin comparație și acel șaman negru. Filmul 3, nu? Da. Otardagı hani arası orum hılcı gurun ürün yıkı var peki taşur şirvulgun çıkıcı ertikliğinde onda otardagısını erse orum hılcı gursun gidin var. Orumun oğlun soka onun boğun öbür geçin. Onun boğun öbür. Ki orumun oğlun soka onun boğun öbür. Otardagısını erse orum hılcı gursun gidin yıkı var peki. Gidin yıkı. Kayga yine bu namus sama. Namus. Hayp. Yok ki. Ini buku yang mentamjin dari jalan ini ku, ini malu kan dah tamjin dari kita saya kos tujuh ya tau sih. Al kace, tak ke ini tujuh ya, ini tujuh, dah cakap tujuh al ka, su lanto balto ya ka. Al ka ni, ini malu tamjin dari jalan borong ini dah kalkata. ini tutur mu? Che aree ngarabun grubu no yitta che tengri naate murgot xaalgin ongalgote sooj bakkoy. Shata ini shatig yuund xaragaldag. Ini khanda yo ini boradin boonir бол ойхны арийн 13 ноёт зул ташилаа өгн энэ эндээ бөөлсөн бүх хэрэгэлсэн бэлгсэргэнга юм ноёт хөргөдөг хоны малч байж болно үгс юм. Тэгэхдээ энэний хангил байсагаар бол дамжаад гарах шата гэж ухаанда бартаагээд шатаг үгүй шатаа дамж гарахгүй болохгүй юм газар байдаг байна. Шатаар дамжиж гарна. Тий. Мөрөн далай хаавал 50-аад гарах онгос гэж онгос байгаа усан юм байна. Тий. Энэ онгос зав. Энэ заваар яадаг. Энэ заваар их далай гатал. Далай гол гатал. Хүний хатуу санг хэрэг ийм юмгүй бол хэрэг хийж арамжаа. Аргамжа. Аргамжа. Энэ аргамжаагаар яа. Энэ муу юм баригд яавал. Баригдаад алдагдахгүй байхын тулд жишээний үхөр хахаач байж болно. Альгон талдаа янз бүрийн хорвол энэ аргамжаагаар хүлчин аргамжаа. Илүүргөө энэ дамжин доорлогоо илүүр юм да энэ. Илүүр юм энэ дамжин доорлого энэ илүүр. Энэ бүгд дамжин доорлогоор 18-ыг талдаа энэ. Дамжин доорлыг хахиухан гэж хэлдэг. Боо болгонд энэ төмөр итгэл болгоныг хийсэн энэ машин техник тогмог энэ бүх юмд дамжин доорлыг доорлох гэж байгаа юм да энэ. Бүгд дархалж байгаа юм л дээ тэр. Боо болгонд байд юм да. Үүлэн сайхан амьтан үе үрийн холбогыг хөлөр мөнгөнд өшөдөө давтандаа боохон хөх яман хөргөй хөхнүүлж боохон хөх төмөр балтээ далай байж иргэн барин байж иргэн чигэхэд хийж ягаад доорлогоо дуудтiin да. Энэ илүүрийг яг энэ хатуу доошхон тарнитай энэ гангаар тэм таны яванда энэ юу ийм жижигхэн илүүртэй болоо тэрнээ ягаа улаан болтлоор улаасгаад аманда хэлэн дээрээ тавьж долоо юм үлээ тарнит нь юм тийм толдын илүүрийн байх ёстой. Хавшдаг юм. Тийм ээ. Хавшуулах. Үйл ирвэгж дууд байхтай ниш. Үйл ирвэг нэгэн хөхрөн. Яагаад энэ юм дахандаа хэрэгэлдэг юм байна. Галтай халуун шин байж болно. Улаасан төмөр мөвөр тийм юм шний нэгэрэг. Хавшиж гардаг юм бол. Орогч cel care este în ei și nu sunt atinși de anumite aspecte fizice pe care deci ce spune el acolo, da, se întâmplă, nu? Da.
Cum am spus, poți să iau jarul, le încingi în jar și pune pe limbă și nu pățește nimic. Da, și cu câte mai multe de pieces de coal ai cu câte mai multe bucăți de cărbune încins. Pucea și atât de multe de sicknesses, cum se zice, de boli a vindecat. Și... spuneai ceva de lumea de jos, deci că el, ca să meargă în lumea de jos, îi trebuie această armă sau ce era acel obiect. Ce este această lume de jos? Este câteva călătorii în care în șamanism cheamă când cineva pierde o bucățică de suflet. Și de obicei, dacă cineva a pierdut o bucățică de suflet, el merge în lumea de jos. Și atunci șamanul, de fapt, trebuie să meargă în lumea de jos ca să recupereze suflet de acolo. În timpul vieții respectivului sau cum? Da. Deci nu după moartea lui. Nu, în timpul vieții. Și călătoria asta poate să fie foarte periculoasă și numai un șaman de un grad foarte înalt și foarte bun și un șaman cu experiență pot să face de obicei acest lucru. Că dacă nu are o forță, nu are o experiență, pot să fii lost, cum să pierzi și el. Poți să pierdă acolo. Sau pot să stai acolo. Și din aia noi nu zicem că ok, este un șaman negru sau un șaman alb. Totul e dependența de forța lui. Că el cel mai care negru înseamnă că el he mastered all the good, he mastered the sky and the under. Stăpânește cerul toate cerurile, toate cerurile, da. Deci de obicei el începe ca și un șaman alb, studiind spiritele cerului, cel al tatălui, și cu cât devine mai experimentat, îi se dă acces în lumea de jos, unde sunt spirite mai puțin bune sau mai puțin benefice, și el poate să meargă să călătorească în lumea de jos pentru a face anumite lucruri. Și se spune că sunt locuri în care, ai nevoie de anumite, la fel ca și mitologia greacă, nu? Când treceai în lumea de dincolo, lumea lui Hades, trebuia să ai o monedă să plătești. Trașul, Exact, da. Și aici există anumite ustensile care trebuie să le folosești pentru a trece de anumite entități care păzesc anumite praguri. Dar noi de obicei când zicem lumea de jos ne referim la ceva neapărat negativ, dar asta nu înseamnă neapărat negativ. Gândiți-vă, dacă facem paralele cu lumea vestică, gnomii care trăiesc în pământ, nu sunt neapărat răi, dar ei se ocupă de tot ce este diamante, pietre semiprețioase. La fel, lumea de jos, în șamanism, are foarte multe entități, unele benefice, altele mai puțin benefice. Și atunci fiecare șaman trebuia să știe ce face, pentru că de acolo avea un pericol de a se mai întoarce. Fiind o religie extrem de veche, fiind o religie ancestrală, ea apare mult înainte, a apărut mult înainte de dualismul ăsta bine-rău, în care nu am împărțit lumea în Dumnezeu și diavol. Exact. Deci o chestie recentă. Pe vremuri și demonii, de exemplu, nu era obligatoriu răi. Corect. Erau entități cu care se lucra, entități care nu populau până la urmă nu numai spiritualitatea, dar se spune că și viața de zi cu zi. Și aceste interferențe erau în funcție și de pregătire și de toate celelalte. Da. Mi-am să aminte de o poveste foarte frumoasă din tradiția buriată, în care la un moment dat un șaman a mers la o entitate foarte mare din Tengherii, la o zeitate, la Dumnezeu, să zicem, care avea o parte dintr-un sufletul unei persoane care nu vreau să dea înapoi, și se spune că șamanul trebuie să fie atât de priceput astfel încât dacă nu poate să obțină sufletul printr-un contract,
prin ceva, chiar să păcălească entitatea, să obțină spiritul înapoi sau să beneficiu pentru cel care a venit să-l ajute. Și se spune că șamanul s-a transformat într-o albină și l-a înțepat pe față și în momentul respectiv entitatea, zeitatea s-a lovit pe față și a scăpat spiritul și în momentul respectiv el a luat spiritul și a revenit înapoi să-l aducă clientului. Asta arată faptul că nu exista această dualitate bine-rău, da. și pur și simplu anumite entități, și personal mi se par mult mai natural, pentru că nu putem zice o persoană este bună sau rea, dar poate astăzi mă simt mai bine, mâine mă simt mai rău și atunci... Eu am insistat pe acest termen potrivit și nepotrivit, pentru că depinde de context, depinde de situație, de context în general, da. Și ăsta este modul în care ei de obicei tratează subiectele de acest gen. Dar există totuși să zicem așa, un apelativ de terifiant, de îngrozitor al șamanilor negri, al spiritelor negre, pardon? Da, există. Al celor 40, câte sunt? 44 de spirite negre, nu? 77, cum am văzut, 77 albe și 44 negre. Da. Ce este nu e de fapt de Est și West, este o entitate care cheamă Erlik Khan. Erlik Khan, ceea ce înseamnă stăpânul de lumea de jos. Și asta e, de fapt, foarte mult asociat, pentru că el ține sufletele celor care au făcut răutăți, zicem. Așa, și el e, de fapt, ca și, dacă facem analogie, o să fie un hell, sort of hell. Un iad. Un iad, da? Și acolo e, de fapt, dacă cineva a ajuns acolo, să fie foarte, foarte greu de scos. Și, da, deci, numai cei care sunt foarte înalt, cu nivele foarte înalt și foarte puternici pot să facă lucrurile astea. Bun, revenind la ideea asta, multora care doresc să o ia pe această cale a șamanismului, ce șanse au în privința șamanismului siberian? Eu plecat de aici, din Europa, chiar dacă, să spunem, sunt un om învățat sau sunt un om inițiat chiar am anumite inițieri, ce șanse am să să fiu acceptat, să devin un șaman cu adevărat? Că după câte îmi spui, nu prea sunt șanse. Sunt șanse pentru cei care, de exemplu, chiar în timpul vechi, când nu a fost, dacă s-a întâmplat și nu a fost niciun șaman, dar totuși, de obicei, sunt oamenii care chiar nu au avut nicio linie genealogică, au avut a avut putere, a avut clairvoyance, au dovedit că au ceva de calități. Și de obicei asta se vede prin, de exemplu, dacă nu a fost născut într-o... Deci nu fac parte dintr-o linie de sânge. Da, deci în momentul în care ei nu fac parte dintr-o linie de sânge, sunt aleși. Da. Sunt anumite lucruri care dovedesc că ei au fost aleși. De exemplu, se nasc cu anumite malformații, un al 6-lea deget, care este un simbol, este un semn. Or to born inside with the mother's placenta. Se nasc cu un placentă. Da. I didn't understand. Când un baby e născut așa, ca și într-o haină. Cu placenta îmbrăcată în placentă. Cu placenta, da. Alte este dacă ai fost trăznit și încă mai trăiești, este iarăși un semn că de fapt spiritele te-au ales, sau în momentul în care a dat animalele pădurii, de exemplu un urs, un taur peste tine sau te-ai bătut cu el și ai supraviețuit, este un simbol al puterii că ai fost ales. Deci astea sunt
câteva modalități în care se pornește o altă linie șamanică. Cam asta este. Pentru că în rest, de obicei, dacă este să fii ales, ai o boală, ajungi la un șaman, el zice, ok, te vindești doar dacă treci prin inițiere și atunci, de fapt, instantaneu te legi. Dar în cazuri speciale, cum a fost și pe vremurile comuniste, în care nu mai existau din ce în ce mai puțin, astea erau cazurile în care se pornea o linie șamanică și instantaneu, prin aceste experiențe, omul avea aceste conexiuni cu spiritele și ghidarea necesară. Deci există totuși întâi această recunoaștere, iar abia după aceea poți să beneficiezi de această inițiere. Ce m-a surprins chestiunea asta. Deci această condiție cu al 6-lea deget este E văzută ca ceva special? Da, există și noi am văzut acolo. În Rusia este un șaman și are 6 degete în loc de 5. Sau un, cum să zic, spot. Unusual spot on the skin. Da, o pată. O pată neobișnuită. Da. Trebuie să ne gândim puțin, să mergem puțin în istorie, dacă am vrea. De ce aceste malformații fiziologice erau considerate că omul devine șaman? În primul rând, șamanul, în orice trib, el era cumva marginalizat. Cu două motivații. Toată lumea tratează ca o zeitate, toată lumea se sperie de el. Îl venerează, dar se sperie din același timp de el. Și atunci el stătea în afara tribului sau undeva în marginea locației, cumva izolat. Și atunci tot timpul aceste persoane care aveau malformații fiziologice erau privite altfel și erau trimiși în afara... Pe de altă parte, această idee cu 6 degete eu urmăresc de ceva timp, pentru că există multe mărturii lăsate în piatră sau pictate, picturi străvechi, pe mai multe continente și care s-ar putea să ducă la concluzia că a existat la un moment dat o rasă, înainte de una din extincțiile care au avut loc pe Pământ, o rasă umană străveche, ultra străveche, cu 6 degete la mâini și la picioare. Am pornit de la o statuie pe care un celebru cercetător și autor de cărți foarte bune român, Doru Davidovici, tu probabil că ai auzit de el, a fost pilot de vânătoare și decedat acum câțiva ani, vorbea de o statuie stranie găsită într-un strat geologic foarte vechi în munții noștri, o statuie pe care el a văzut-o și o statuie estimată la circa 250 de milioane de ani. Acea statuie, dintr-un material pe care el nu l-a recunoscut, deși era unul cu o pregătire superioară, nu ca pilot de vânătoare, avea 6 mâini, era o femeie cu 6 mâini, cu 6 degete la mâini și la picioare. Și asta m-a făcut să mă gândesc dacă nu cumva toate aceste reprezentări ne transmit despre existența unei rase străvechi umane care a dispărut după una din extincțiile care au loc. Prima extincție, cea mai importantă extincție majoră, cea mai importantă extincție de fapt, a fost acum 250 de milioane de ani. Asta se pare că a fost. Deci mult înaintea dinozaurilor. Și iată, deci și o tradiție din asta orală, venită din negura timpurilor, poate să fie în comărturie. Da, corect. Bun, ok. Hai să continuăm un pic apropo de acest șamanism siberian. Am vorbit deci despre modul în care ești acceptat. Care sunt practic ce reprezintă aceste prime grade? Că la noi, de exemplu, în masonerie, până ajungi la gradul 3, în oricare până la gradul de maestru, există un grad de ucenic, există un grad de calfă, iar apoi un grad de maestru. După care, sigur, în simbolic apar multe diferențe. Lucrurile sunt mult mai simple. Primul nivel, ai voie să faci terapie sau să deservești. Pentru familie, prima dată. Familia de gradul 1.
Ce înseamnă seamănă mamă, cu Reiki fică... aici, cumva, așa... Da, da, la nivelul 2 ai voie să faci sau să deservești servicii familiei extinse, nu știu, până la gradul 2 sau 3, adică verișorii până la 2 sau 3. Deci intri în contact, practic, cu mai multe spirite care, practic, au grijă sau se referă la persoane mai îndepărtate. Da. Așa. Apoi, de la gradul 3, care se numește, cum ar veni sinonimul unui terapeut, ai voie să faci pentru întreg tribul tău sau satul în care... Și de acolo lucrurile devin din ce în ce mai complicate. Așa cum zicea Elena, sunt foarte puțini care au... Și la gradul 3 încolo devin mai complicate. Da, la 4, da, de la 4 în sus, 3-4. Deci noi am participat la o inițiere plin de gradul 3 și așa cum am spus, este foarte complexă deja. Deci acolo practic s-au sacrificat niște copaci, înțeleg? Da, a fost efectiv, s-a mers cu tractorul, cu remorca, s-au ales, nu numai că a trebuit fiecare crenguță legată cu niște bentițe albastru cu roșu sau albastru cu alb. Până la jumate erau albastru cu roșu, de sus era albastru cu alb și în sus aveam o bentiță ca un fular tradițional pe care l-au acolo, albastru, unde se așeza spiritele tată și mamă ale familiei, și pe crenguțele împopoționate, de fapt, venea toată familia. Deci fiecare copac reprezenta o familie. De exemplu, când vorbesc cu un anumit 50 spirit, de familii acolo sau? Ceva de genul, da, exact, 5-5. Și pe aceea au fost plantați într-o anumită ordine. Deci există o întreagă întreg ritual. Și numărul spiritelor binevoitoare sau albe, cum ar fi, nu? Sau... Da. Deci deci lucrurile sunt destul de complicate. Care sunt foarte complicate chiar și este uimitor cum s-a transmis pe tradiția orală. Da. Așa ceva. Există sacrificii de animale? Încă se practică sacrificii de sânge? Da, este sacrificii de, cum să zic, de șip. De animale. De oi. De oi. Da. În special, în special de oi, și noi, când am participat acolo la o inițiere, am văzut câteva oi și a fost atât de cuminți, a stat așa de parcă a știut că a simțit deja și de obicei, înainte de inițiație, ele sunt pregătite de către șamani și au făcut, șamanii fac un ritual special ca să liniștește. Ca o hipnoză, practic. Da, o hipnoză, și zice că deja de timpul de sacrificiu itself, în timpul de sacrificiu, sufletul deja a plecat și numai trupul e acolo și... Da, sunt multe ritualuri șamanice care noi în societatea creștină nici măcar nu le-am concepe, nu le-am accepta. Dar ele sunt naturale. De exemplu, sacrificiul unui animal într-un ritual. Dacă merge, sau în mod normal, un creștin zice că... Pentru că se vorbește și în Vechiul Testament. Se vorbește, da, dar mulți consideră că nu este ok a sacrifica animale, mai ales într-un mod ritualic, da? Pentru că le dă o conotație malefică. Dimpotrivă, au chiar ritualuri de vindecare în care, pentru boli foarte grave, de exemplu, persoana, mielul este sacrificat și introdus pe organul bolnav și preia din boală. Sunt foarte multe lucruri, foarte multe este despre ce vorbește Raul, e cheamă terapia gen, ceea ce înseamnă terapie cu organe de animale, și e făcută cu animal care numai recent ucis și practic să facă inimă la inimă, ficat la ficat și tot organul. Și e aceeași chestie. Ziceam când șamanul ne-a spus că l-a trimis pe unul din pacienții lui, avea ciroză la ficat și a zis
singura posibilitate să te mai, fiind foarte avansat, a fost sacrificarea într-un ritual, sacrificarea unui miel și introducerea pe ficat în timp ce mielul, să zicem, murea, astfel încât prelua din și să se vindeca. Deci sunt aspecte care, să zicem, în creștinism, sau cei care vor să practice... În epoca modernă, practic. Da, în epoca modernă. Da. Le-am vedea puțin barbarice, inacceptabile, iar cei care practică așa zisul șamanism de balcon, cum îmi place să-l numesc eu, dar au oroare în a face. Însă asta, din punctul meu de vedere, denotă că de fapt ei nu înțeleg foarte multe lucruri chiar din creștinism. Nu, pentru că de fapt tradițiile vechi, ancestrale, care au pornit din șamanism, de fapt ele nu s-au schimbat. Ele sunt aceleași de ani și ani. Și dacii noștri beau din sângele celui sacrificat, mai mânca și puțină cărniță, dar lumea zice, nu se poate. Da, dar la biserică când mergi, preotul îți spune adeseori, da, bem sângele lui Dumnezeu și mâncăm din trupul lui. Dar parcă uneori cuvintele trec pe lângă noi pentru că nu vrem să le auzim. Apropo de Dumnezeu, care este în concepția voastră ideea asta cosmogonică? Și cum s-a format universul sau care este legenda voastră a formării tuturor lucrurilor? Este o legendă care există în povești, că a fost un eagle, un vultur care a fost trimis de către Tatăl Ceresc la oameni, ca să de fapt înainte a fost o bătaie. A fost o bătaie și pentru că spiritele au văzut că lumea de oameni trăiește prea bine, că au fost foarte, totul a fost bine, a fost ca și în o lume ideală, și atunci au trimis spiritele asta malefice ca să introduce bolile. Și când a văzut spiritele de cer că a văzut că prea multe oameni au murit de boli, a trimis atunci un vultur la oameni, ca să, și vulturul a devenit șamanul, primul șaman. Ca să vindece. Ca să vindece. Și asta e, de fapt, e văzută de foarte multe, e scrisă în epos Geser, la care e epos tradițional, care e probabil unul singur epos care a fost păstrat scris, numai mulțumit în timpul de când foloseam scriptul uigur, că noi înainte foloseam un script uigur care a fost o scriere proto-mongolă, de fapt. Da, că de fapt scriere mongolă a fost cu ieroglifice și a fost luată de uigur. Cu ideograme, probabil, practice. Și a fost păstrată și și sunt foarte multe care se aduce o asemănare cu corbul lui Odin și cu acest vultur trimis de zeul suprem. Interesant. Și cum se poate ca lumea așa de departe unul de altul, la diferite continente, și toate poveștile astea spus la aceleași lucru. Aici are o logică, pentru că fiind migrația asta nordică, e posibil să fie ajuns, să fie fost o interferență, că practic mitologia noi știm din Eda, care este nordică, scrisă în secolul 12-13. Da, deci e posibil. Raul, spune-mi, care este legătura între aceste așa zise dezechilibre energetice, cum le numim noi și încercăm să le tratăm prin diverse metode, și acest tratament al lor cu spirite? Conexia este, să zicem, directă și sunt chiar multe metode de terapie care au început să asocieze anumite spirite anumitor boli. Doar că în tradiția șamanică ele sunt personificate foarte mult. De exemplu,
Anumite boli sunt asociate cu anumite animale. Este ca și cum persoana ar avea un animal. Și atunci, de exemplu, acidul la stomac poate fi asemuit cu un mic crocodil sau un aligator. Ceea ce nu au acolo, crocodili și aligatori. Nu au, dar o reptilă care este înăuntru și atunci, de exemplu, șamanul trebuie să aibă un vultur care să poată să-l ia de acolo și să-l elimine. Deci, asta este o legătură directă și sunt din ce în ce mai multe metode de terapii care asociază în special adicțiile sau anumite boli grave cu anumite entități care, să zicem... După părerea ta, mă rog, care e mai corectă ideea până la urmă? A chema în ajutor sau a apela la spirit sau a încerca să faci tu singur o echilibrare de energie? Mă rog, nu știu dacă am formulat corect întrebarea, dar mi-a venit nu știu dacă, pur și simplu. Mă feresc să mai zic să faci o comparație, ce este că tu, corect. De asta zic că tu ai multe inițieri. Pentru că toate lucrurile sunt bune la locul potrivit și la momentul potrivit. Da. Hai ce mai aproape de adevăr. Și asta este relativ. Și asta este relativ, da. Pentru o persoană, de exemplu, rațională, dacă vii și spun, știi ce, uite, tu ai acolo, ai o șopârlă sau ai un păianjen și trebuie să-l luăm, eu zic că ești dus de acasă. Dar dacă îi spun, știi, tu trebuie să conștientizezi că ai o problemă și trebuie să te comporți așa și dau niște motive logice, va accepta și atunci acea ustensilă este bună pentru el. Pe când pentru o persoană care are o tradiție în spate, care înțelege sau acceptă niște lucruri, acele lucruri sunt la fel de valabile. Eu îți propun la un moment dat să facem o emisiune apropo de animism, apropo de metempsihoză și vom vedea că aceste reprezentări cu animale în legătură cu sufletul omului s-ar putea să nu fie chiar așa de greșite. Și mai mult reprezentările astea străvechi s-ar putea să aibă partea lor de adevăr. Păi ele chiar au o parte de adevăr. Și asta o vedem în tradițiile șamanice, unde fiecare are un animal de putere primordial, că apoi el poate lucra cu mai multe. Dar, de exemplu, vedeam tribul lupilor, a lebodele, și asta o vezi apoi, această influență o vezi în influențele pe care există în manifestarea celor persoane. Noi, datorită acestei inițieri, vrem să facem ordinul șamanic tragic, care va fi compus din clanul urșilor, clanul lupilor, clanul cerbilor și așa mai departe. Aici în București că avem clanul cămătarilor și clanul sportivilor care sper să exact. Să nu facă parte din aceste două clanuri. Da. Nu, este vorba de animale de putere și este... Noi am făcut un ritual în zona de Brașov în anul trecut și am făcut un ritual care îi cheamă Peace Ritual, Tree Ritual. Arbole păcii. Arbol pace și a fost foarte frumos. Este din tradiția buriată. Și a făcut în tradiția noastră, cum facem noi acolo, cu copaci, cu ofrandele și cu oameni și a fost foarte, foarte frumos. Elena, pentru că timpul a expirat și știu că tu trebuie să pleci la tine acasă în Republica Buriată, te aștept în toamnă să mai facem o emisiune și sper să ne aduci și niște material filmat. Îndrăznesc să-ți fac această rugăminte. Poate ne aduci ceva filmat, să vedem și noi oricum e o țară, eu cel puțin am văzut imagini și este o țară foarte frumoasă. Chiar ar merita să facă cine dorește să vadă șamanismul la el acasă, acolo unde s-a născut, nu în America. Avem de la acel festival da, exact, la când are loc? În vară, de obicei în august. Noi am fost acolo și am filmat. Anul acesta. Foarte interesant. Foarte interesant. Bine, vă mulțumesc mult. Acum, în încheiere, așa cum am început data trecută cu ajutorul lui Raul, care a oferit drept cadou pentru cel mai bun comentariu despre Cabala hermetică, a oferit cartea sa, manualul său de Cabala, teorie și practică, astăzi voi oferi drept cadou pentru cel mai bun comentariu
despre șamanism sau despre emisiunea de față, această carte, Întâlnire cu Jacob Lörber. Este o carte, zic eu, eveniment scoasă de editura RAM despre acest mare mistic care a fost considerat ca un fel de evanghelist modern, un om care a scris o carte formidabilă despre, mai bine zis, un fel de continuare a Evangheliei lui Ioan. Și acesta este un rezumat al acelei lucrări formidabile, Mare Evanghelie a lui Ioan. Deci, cine scrie un comentariu bun despre, cel mai bun comentariu, de fapt, despre șamanism sau despre emisiunea pe care am făcut-o cu Raul și cu Elena, îl aștept cu acest premiu, această carte, Întâlnire cu Jacob Lörber. În fine, ceasul meu, știți bine, din secolul XIX, care spune că timpul din secolul XXI s-a terminat, mă lasă să vă spun doar atât: șamanismul este încă o dovadă că întotdeauna vom căuta în cele mai diferite moduri răspunsuri și vom da peste tot mai multe și mai frumoase întrebări. O seară bună! La revedere! La revedere!